Ești de la poliție? Mai voie acolo. Ești de la poliție? Ce pula mea te bagi în seamă, ești prost? Ai voie, ai niște obligații. Vezi că a mai murit un prost de ăsta ca tine. Obligații. A mai murit un prost de ăsta care se bagă în seama iure. Ai obligații. Suși pula. Chestia aia o Suși pula, mă. nu e sănătos. Suși pula. Hai, ia numărul și suși pula și tu. Ia numărul și tu și sugi-o și tu. Te-mi pula mea. S-au găsit milițienii.